Istoria stelistă. Pe 14 septembrie 1994, Steaua își făcea debutul în grupele UEFA Champions League, fiind prima echipă românească ce se califica la masa bogaților după reformarea competiției. Meciul s-a disputat la Bruxelles în compania unui adversar devenit tradițional, Anderlecht, și s-a încheiat nedecis 0-0, fiind primul egal între cele două formații după 5 partide. Până la acel meci, Steaua și Anderlecht aveau câte 2 victorii în meciurile directe, 3-0 și 1-0 pentru fiecare dintre cele două și o egalitate perfectă. Steaua, Stângaciu, Panait, Doboș, Prodan, Pârvu, Iliestan, Panduru, Cic, Militaru, Roșu, Lăcătuș, Adi Ilie, Iftodi, antrenor, Dumitriu. Sursa: Istoria stelistă.